zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Mulți ani trăiți, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiești. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiești. Hei, ce mulți ani au 25, wow! Make a wish, make a wish, make a wish. Puneți o dorință înainte de a sufla acolo. Da, Sufla. Nu trebuie să o zici la nimeni. Are voie 25 de dorințe. Yay! Știm noi dorința, nu trebuie să zici. Doamne ajută! Doamne ajută! mulțumesc frumos. Foarte fain. Îmi place Ești ok. sărbătoarea. Și cioburile ți-aduc noroc? Nu, și cioburile, trângește-le, tui. Dar unde am fost odată Face cum să te rog cu la... tortul? Imediat. Ți-am. Și aduc înghețată din aia, cum cu îi zice numărul. la tort cu Îmi tace înghețată? cu numărul. Da, Așa. Nu, torta la...